Nu mai vă dau termene, nu este. Și îmi pare rău că tot o ducem, o rostogolim cu rapoarte de evaluare, neasumare, asumare. Nici nu știu ce să mai cred. Și vă spun foarte sincer că s-ar putea să avem mai devreme laptele în școli pe procedura care v-am anunțat-o dinainte, că noi între timp am demarat și procedura pe acord cadru pentru 2 ani de zile și s-ar putea să avem mai repede laptele decât cornul. Asta ar însemna câteva luni sau câteva săptămâni? Câteva luni, nu știu să vă spun. Nu mai vreau să zic că ne auzim. Am auzit, da. Nu vreau să vă mai dau termen, dar cert este că pentru următorii ani școlari, 2017, 2018 și 2018-2019, nu o să mai fie această problemă, pentru că judecându-se pe acord cadru, atunci avem toate documentele legale ca copiii să aibă lapte, corn și măr, că am dat și pe măr, începând cu 15 septembrie.